Într-un parc pe o bancă stătea un băiețel neliniștit și agitat. Roșu la față și plin de suferință, strângea cu mâinile tremurânde de banca pe care era așezat, luptându-se cu sine ca să rămână pe ea. Un trecător îl întrebă curios: „Ce faci, băiete, de ce te agiți așa?” „M-am așezat pe o albină”, răspunse băiețelul. „Și de ce atunci nu te ridici de pe bancă?” spuse trecătorul și mai curios. „Pentru că eu cred că suferința pe care eu produc albinei este mai mare decât cea pe care mi-o face ea mie”, spuse răzbunător băiatul. Cel mai întâlnit răspuns oferit de copii atunci când în urma unei altercații sunt puși în fața întrebărilor cercetătoare ale părinților este acesta: „El a început”. Această atitudine ne urmărește întreaga viață. Ne simțim justificați să răspundem oricum dacă răspunsul nostru este motivat de o nedreptate suferită. Ura de reacție este mai corectă decât ura de pornire, adică cel care a început conflictul este mai vinovat decât cel care ripostează, chiar dacă riposta este mai agresivă decât atacul inițial. Cântarul dreptății omenești poate fi de partea noastră, dar Domnul Iisus ne spune: „Ați auzit că s-a zis ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, dar eu vă spun, cui te lovește peste obrazul drept, întoarce și pe celălalt. Ați auzit că s-a zis să iubești pe aproapele tău și să urăști pe vrăjmașul tău, dar eu vă spun, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc, ca să fiți fii ai Tatălui vostru care este în ceruri.”